Inquisitor a fost un TikToker italian care făcea live-uri cu cosplay în legătură cu jocul Call of Duty. Cânta la chitară și discuta cu chat-ul. What are you doing? Come here. It's alright. Everything will be better. Trust me. I believe in you, mate. Omul ăsta și-a luat viața în timpul unui live pe TikTok din cauza unor acuzații false venite de la o tipă de 17 ani pe care o angajase să-i editeze clipurile și prietenul ei care era și el creator de conținut, cam după același tipar ca Inquisitor. Prietenii lui care urmăreau live-ul au încercat să ajungă cât mai repede la el, au spart un geam pentru a intra în casă, au găsit și au încercat să-l resusciteze în zadar. Omul a cedat situației și a acuzațiilor că s-ar fi dat la acea fată minoră, a intrat în panică și a considerat că asta e singura soluție rămasă. Primele discuții au apărut după ce omul i-a făcut câteva complimente pe live-urile lui pe acelei fete care edita clipurile. Complimentele erau strict despre modul ei de editare, nu despre persoana ei. Povestea e cu atât mai tragică pentru că acuzațiile care l-au făcut să recurgă la gestul ăsta erau false și au fost lansate de alt TikToker cu numele Tito și iubita acestuia care lucra ca editor, pentru tipul care și-a luat viața. Cei doi au plănuit să-l canceleze acuzându-l că e pedofil. Tipul a mințit că are 18 ani și încerca să adune dovezi cum că s-ar da la minore. Tito și-a dat expose singur când a încercat să explice situația și a publicat niște screenshot-uri cu conversația dintre el și prietena lui, în care căutau moduri să-l facă să pară pedofil. Dacă nu ar fi fost situația asta tragică, era chiar amuzant să se dea de gol așa. Din cauza oamenilor care spamau mesaje de hate și amenințări, acesta a decis să renunțe. Vă dați seama cum e ca zeci de mii, poate sute de mii de oameni să vină cu mesaje de hate pe TikTok. TikTok, o platformă care parcă scoate tot ce e mai rău din oameni în comentarii. Hate-ul e la alt nivel pe TikTok. Acest gen de farse trebuie să se oprească. Avem și noi în țară diverse personaje care ademenesc oamenii cu probleme în conversații regizate cu minore și vă sfătuiesc ca înainte să faceți sau să spuneți orice, gândiți-vă că și în online suntem tot oameni. Îmi pare rău că trebuie să abordez subiectul ăsta atât de trist, dar uitați-vă unde putem să ajungem de la cyberbullying și ce pot face platformele de socializare. Să nu mai vorbesc de oamenii rău intenționați care încearcă să-și facă o imagine și să canceleze pe cineva anume utilizând tehnici de genul ăsta. Noi ne vedem data viitoare, player!